In 140 meters, turn left onto street. Că avem Crăciun aici. Follow this way for 2.5 kilometers. Hai că începe distracția. Ce frumusețe vine. Gata, prima urcare, ha? Follow this way for 700 meters. Hai să-i dăm, că e 6. Da, vin să ajung acolo într-o oră, o oră și dai bine. Într-o oră? Sunt 8 km cât am făcut. Da, că vor foarte frumos. Uite-te un pic în dreapta ta. Pe unde urcăm, băre? Nu cred! Bă, mă lași! Mamă, e show! Este show! Hai, noroc cu tine! Băi! Hai, că urci belea pe aici. N-ai treabă. Te așa urci cu o mână? Bă, ăștia urcă cu mașinile pe aici, mă. Mamă, deci cum o fi pe aici când plouă. Ciuciu aderență. Păi, muntele are ceva frumos, nu știu, orice munte. Peisajul, soare. Chiar că în timpul săptămânii. Uite și pe ăsta ce frumos e aici, copacul ăsta ce frumos stă aici singur el. Am luat niște piese. Ce-ai luat? Ai luat căchița? I-am tirat să-i... Bă. Take the next sharp right. Ai luat-o și tu, nu? Nu. Ai luat-o, nu? Păi, nu așa e frumos. Eu mă bat pe aici, să mai scap de ea. Vezi că ești pe mijloc, e... Take the next sharp right. Sau ăla? Nu-i.
Nu, cred că e pe sus. Follow this way for 1.6 kilometers. Păi nici nu prea am urcat. Suntem la jumate, dar acu e numai roșu. Numai roșu acum. Roșu și vișiniu. Bă, noi am stat am făcut pauză 20 de minute. Avem 50 de când am plecat, 31 de mers. Ce bine e aici. Ce bine e aici. A? Gata, acum te-ai încălzit. La ora asta noi urcăm. Ai motocicletă, bă. Salut! Cred că să chinuie și roleacă. Mai urmează. Ce bă, abia m-am încălzit. 165. Ce frumos! Ce avem noi aici? Urmează, dreapta e pe 8. Ce ai zis? Dreapta e pe 8 în tunul. Hai, pe 8. Bă, dacă noi suntem așa mulțumiți de astea, cum o fi bă alea cu 1200 W, cu 120 de Newton, cu dreci. Cred că nici nu vreau să merg cu una de aia, de frică că o să rămână pe creier. Că sigur o să mă bântuiască. Portarea mai susținere decât în două. Și acolo a fost mai grea faptul. Ce o să faci pe asta, să ții și de la baterie? Greu. Foarte greu. Vrei să vă duceți până sus în Albina? Da. E posibil să dați de urs. Eu am mai fost și am mai întâlnit ursul acolo în pădure. Unde? În pădure sus în vârf sau? Aproape, pe drumul ăsta mai în sus un pic. Dacă te pleași asta, Nu știu. până te Poiană. Pe Poiană, da. Acolo nu e, e liber, nu? Ba, nu, pe Poiană era. Ma. Era? Da. L-am speriat eu Când? într-o zi Acum? și... Cum? Azi l-ai văzut, nu? Nu, l-am văzut că n-am pus până sus. Hai. Plimbare plăcută și sperăm Mulțumim. să dați de urs. Să așa să fie. Mai bine, pap. Salut, mai bine. Am pus-o. Auzi, dacă nici aici nu sunt urși. Nu să nu mă confunde ăsta, ursul cu vaca, știi să. Că o vacă vine spre mine. Oh, ce copac frumos. Un pic mai pe stânga. Ce să am? Petardele nu le-am dăm deloc. Now keep right, then make a U-turn. Ce U-turn, mă? Ha, păi ai văzut că aici e ăla, bă. Poteca aia.
Uite acolo. Vine de unde? De sus. Hai să urcăm să vedem cum e. Hai, ce? Păi ia mă, bicla. Unde, mă? Pe culea, urci așa pe partea asta. Și merge până acolo sus. N-am văzut din tare. Pe nu pe aici. Now make a U-turn. Follow this way for 1.3 kilometers. Follow this way for 1.2 kilometers. Nu e rău. Bine, până aici. Nu știu ce-o fi pe acolo. Nu era într-o zi că nu. Pe aici e bine, da? Ma! Uhu! Ce uite, uite ce pornește Ciuciu! Ciuciu! Stai mă, Andrei, mă! Your route is now ahead of you. Prepare to turn right. You're back on your route. Navigation will now continue. Now keep right. Te-am făcut și damblaua. Now make a U-turn. Then take a sharp right. Follow this way for 1.3 kilometers. Follow this way for 1.2 kilometers. Mamă, ce mi s-a părut la un moment dat că am văzut ursul, ești nebun. Mi s-a părut la un moment dat că am văzut ursul. Cu puterea lui Shimano reușim. Scuze, scuze. Le. Ce urmează acum? Aia, sigur e a noastră. Ia-ți având, dă cu 60 la oră și urcu. Aia, nu te mai oprești. Dacă te-ai oprit pe drum, hai, bagă-te. Capră de munte. Ce ești? Hă, că nu e așa rea. Părea mai rea de dincolo. Ipa! Mamă! Ce fuge pe aici? Titicule! Chiar că, blanetă! Blanetă drumul! Nu mă așteptam să fie așa. Hai, că e bine că tu țipi și pe urcări. Take the next sharp right. Aha. Ha? Unde vrei stânga? Hai totuși acolo sus. Urcăm? A, da, urcăm pe sus, da, corect. Hai să te văd cum urci pe asta. Da, bagă-te pe stânga. Hop! Pă, ce praf făcuși!
Maică! Nu! Răspuns corect. Ia, să te văd pe aici. Cum îmi dai cu pietra de asta în cap. Mamă, ce drifturi ai făcut! Unule! Sau nu? Distracție! La munte și la mare. Your route is 70 meters left of you. Ne urcăm acum de fentă, nu? Că nicio șansă. Da, nu e. Your route is 50 meters right of you. Your route is now ahead of you. Prepare to turn right. Mamă, ce pula frână, nimic! Navigation will now continue. Păi și pe unde vrei? Unde e pe acolo? Pe aici. Follow this way for 400 meters. Aha. Frumoasă și coborârea pe aici. Aha. Haide acolo, dacă ne face tot bine, dacă nu. Oh, Și te-a urcat cu ATV-ul pe aici. Uitați, dacă ne urcăm noi cu ATV-ul. Aha. Mamă, ce-o fi și pe GoPro meu, că m-am băgat ăsta în piept. Uh! 175. Aha, chiar că. Unde nu urcă ăștia cu ATV-ul, mă, frate? Băi, cel mai coclau de te coclauri. Au băgat ăștia. Nu te opri, Andreiule, dă-i tată. Hai înapoi, dă-te jos, urcă. Că știu că poți să o faci. Ce? Dă-te jos și urcă din nou, că știu că poți să o faci. Ambiție. Îți mai încercăm o dată? Deci am băgat bățul în gard. Amor. Ce nebun ești.
Mai ușor de urcut decât de capă biga. Follow this way for 2.7 kilometers. Tot acolo, Eat, drink. tot acolo am Average căzut și eu. speed, 9.0. E aici un bolovan ceva. Băi, de la capăr, mă gândeam eu. Da, da. At the next chance, make a U-turn. N-ai bă cum. Bine că... At the next chance, make a U-turn. Băi, de fapt, nu se urcă aici. Pare să fie frumoasă coborârea asta, îmi place. E mișto. Albina. Follow this way for 2.8 kilometers. Follow this way for 2.8 kilometers. Da, și mă, nebunul. Bă, ăsta ce cam ajut, ce pușca mea, unde e? Ăsta e acolo? Da, asta e albina. Pe și unde sunt albinele? Să ne cadă bișcătă în râpă, că am venit-o. Mai mult. Uite, se vede cruz. Bă, dacă ne-ar vedea niște oameni normali, da, sănătoși la cap, le-a scăpat părinții în cap când erau mici. Ce potecă e, dar nu știu că e posibilă. Aia? Hai să fac șeful ăsta. Uaa! Mama, cum fu urcarea asta. Leu. Cred că merge și cum merge. E foarte off-camber. You're traveling in the wrong direction. Take a look at the map. Follow this way for 2.8 kilometers. Uhu! Ce tare a fost! Arcoreală! Bași tu? Mamă, cum fu! Cum fu! Fain, fain, fain. Ce să zic? Am eu un fac, am apus acum. Now take a sharp right.
Mamă! Kung Fu! Hello! Senzație, mă! De cum terminat așa? De 5 luni! Din februarie. Ce profolo ai făcut în spate și ce cringe! Uite la peisaj! Yeah! Asta ușor, o luăm off-road. Păi nu e asta, bă! Nu e asta, e pe dreapta, ai uitat? E urâtă asta. Da, aici da. Nu e urâtă, urâtă. Fii atent că merge, fii atent. Iezi. Stai pe aici. Mamă, ce trăsuraia era acolo. Aha. Mamă, era să nu te gata. Aici e, bre? Aici am venit noi? 8 minute Hai pe aici. de sus. Stai pe aici, te ia pe stângă. Ha? Dacă repede în față. Nu, că dai bine. Gata, te față! Ai zis cumva caca de vacă? Da. E bine. Mai țin minte când ne uitam la cabana asta de sus din deal. Era mică. Acum 11 minute. Hai, i-ai dat capac. I-ai dat. Nu știu dacă i-am dat, a? Oh, i-ai dat bine, că te de urmă sus. I-am dat destul de bine. Te-ai dat, nu mă așteptam să te dai așa de blană, având în vedere că e prima ta ieșire după 5 luni. Bine, ieșire de hardcoreală.
În primul rând vreau să zic că sunt mișto roțile tale. Fug pe lângă ale mele. Să duc. Ueu! Ia mi s-a muia frâna. Da. Dai uite să vedem. Au mai un punct. Mai băgăm niște aer în ea, a? Mamă, e mai cald aici. Yeah, boy! Mamă! Nu știu dacă nu ați văzut, ne-a văzut? Ne-a văzut. Mulțumim! Speria tot. Am făcut și vibromasaj. Ce-a făcut? Vibromasaj. Ah, da! Față de mine? La un moment că era domnul aici al meu.
S-a simțit când am dat drumul. Hai zis, băi, bine mă țin bine de ghidon. Asta așa, că nu mă iau nimic ce am față. Te-ai dus pe o parte, nu? Mă, uite ce pe bicicletă, pe ghidon. Hai că ți-am zis că facem cu rândul. Am luat și eu, ai luat și tu. Deci avem 19 minute jumate. 19 minute jumate de sus, mamă, pe picioare. Mamă, n-am ajuns așa la o tură niciodată. Ajung cu 42% baterie. 20 km, 18 km, cât? 17 vă 3, 1000. 2075. Limbărică